aici la OTV, sunt Dan Diaconescu în direct după lupta lui Ștefan cel Mare și Mircea cel Bătrân. Iau interviu aici în direct, n-am mai auzit așa ceva nicăieri, doar la OTV, doamnelor și domnilor, sunt Dan Diaconescu și iau interviu. Spuneți, domnule Mircea cel Bătrân. Păi, am luptat cu Ștefan cel Mare. L-am bătut niță. Și uitați și carul meu, vă face cu mâna! Senzațional, practicai cu mâna numai aici la OTV. Ei, așa e. Ștefan cel Mare acum! Spuneți, domnule Ștefan cel Mare, Mircea cel Bătrân, scuzați-mă. N-ar nimic spusă. Zi, hai, lăsați spune. M-am bătut cu Ștefan cel Mare, m-a dat cu capul de pământ, am legat cu mâini, Senzațional aici la OTV, nu se poate așa ceva, de sunt Dan Diaconescu și așa ceva nu s-a mai văzut, senzațional. Ha-ha! La revedere! Spuneți-ne căluțul vostru, arătați-ne sabia ceva. Căluțul Unde este la rup, la o morție, aici senzațional.